Sunt politician. Normal că această casă micuță de 12 hectare e singura pe care o am. Aici. Da, știu, e proprietate, dar nu știu țăranii ce înseamnă proprietate. De asta zic casă, ca să înțeleagă toți alegătorii. Sunt politician. Normal că în anul alegerii îmi pasă de alegător. Sunt politician. Normal că acum că au trecut alegerile, nu mai vedeți până la următoarele. Alo. N-am timp, s-a ocupat. Sunt politician. Normal că în campanie fac filmări cum construiesc România. Asta are benzină? Sunt politician. Normal că pozez în campanie într-un fiu muncitor de la țară. Gata? Da. Hai să... Unde e limuzina? Sunt politician. Normal că asfaltez și pun borduri înainte de alegeri. Sunt politician. Normal că panseruțele pe care le pun sunt mai scumpe, dar sunt de cea mai bună calitate. Sunt politician. De aici mi-au materia primă pentru discursurile lemnoase pe care le auziți de la mine. Sunt politician. Cum mi-a venit mie ideea că oamenii o să mă voteze? Simplu. Ulei și găleată. Sunt politician. Normal că mă alegeți ca fiind răul cel mai mic. Sunt politician. Normal că le mulțumesc tuturor celor care m-au votat, dar îi asigur și pe cei care nu m-au votat că eu voi fi și politicianul lor. Sunt politician. Normal că aia care n-au votat sunt niște p***gii. Sunt politician. Normal că pozez în familist, dar am 3 amante. Sunt politician. Normal că numele partidului meu are nume de mâncare. Bine că nu i-am pus o stropel. Sunt politician. Normal că statul îmi decontează până și mers la masaj erotic. Sunt politician. Normal că în anul alegerilor îmi pasă de culegător. De... alegător. Alegător de căpșuni. De oameni.